Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un episod. Astăzi am să reacționez la un episod din niște copii. Se numește Copii Copaci MG. Aveți linkul lor în descriere, să uitați și voi să vă râdeți. Bun, și să începem. Dacă sunteți Bună ziua și bine v-am găsit la episodul 2 din cascadării și pe scurt Gașca Fire Rolls. Astăzi vă vom și bani. serios Fire. Păi vă știți Copii Copaci MG sau Fire. Nu mai înțeleg nimic. arătăm mai multe chestii. Arată paralele mele. Arată paralele. Vezi, eu sunt milionar, bă. Bravo! Eu sunt milionar! Haide să filmăm. Deci acum eu le voi pune provocări la băieți. Hai. Deci, prima provocare. Eu nu. Oh yeah, baby. What the fuck, tipo Rachel? Să nu știu poate. Deci acum eu le voi pune provocări la băieți. Hai. Deci, prima provocare. Eu nu. Bine, nu-i chel, dar aproape. Nu știu, aproape chel. Periuță. Yeah, baby. Mie. Care va fi? Mie. Deci, și se pare că avem un nou venit, Alex. Nume de cod, Flacără. Bun, deci eu le voi pune provocări la acești băieți. Prima provocare este pentru noi să facă 360 peste scandură. Să vedem. Oh, yeah. Șpagatul din nou. Mi-am simțit picioarele despicându-se. La faza asta. Ca în episodul. Și acum vreau Vlăduț să îl provoc să vină în viteză, să sară, uite, până la gard. Să vii în viteză pe Maldi acolo, să te împuși din nou și să sari până la aici, să sari de pe asfalt. Aia să vedem din nou comediantul. Și să vedem. Sari. Bravo! Acum provocare pentru Flacără, nume de cod Alex. De nou, invers. Alex, mă, de cu Flacără. Nu mai înțeleg nimic. Te provoc să sari 1 metru cu role. În viteză. Să vedem? Se pregătește? Bravo! Ăla n-a fost 1 metru cum o zi, eu gagică. Și comediantul nostru, Mr. Bean, caporelga din episodul 1. Te provoc să sari să te rizezi în picioare. Tu să sari. Da, la el cred. Au, bă, și pe asta e șoartă, bă, nene, mă. Ce prav ești. Fundul de pământ! Ei bine, acesta a fost episodul 2, haide! Haide, toată gașca la un loc! Mai dăm provocare, mă. Lasă. Haide, toată gașca la un loc! Du-te acolo la ea! Haide! Hai, scăcați. Și acesta a fost episodul 2, de episodul 3 vom face provocări și întrebări. Pa, pa! Papa, scuzați. În titlu scria provocări. Da, nu mai înțeleg nimic. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să dați voi un like și acolo jos. Butonul de like și de subscribe. Și să dați un share pe Facebook dacă vreți să vadă și prietenii voștri. Și